Bine v-am regăsit. Mergem cu niște rufe la spălat și apoi facem o mică călătorie și vom cumpăra cafea cu portocale. Am văzut ieri într-o cafenea, adică într-o patiserie, avea și ceva băuturi tantea aia și una dintre băuturile ei magice era cafea cu portocale. Dar înainte salutăm familiuța. Ciao, dragilor! Mulțumesc că mi-ați deschis poarta! Mulțumesc! Și eu vă iubesc! Pa! Și am ajuns aici, suntem la spălătoriuța asta super simpatică și filmăm un pic experiența pentru că tanti de aici e super drăguță și ne ajută mereu. Sadikra! Nâng Simon. Fotograf? 1 ชั่วโมงสัก20 นาทีหรือว่า15 นาที Ok, i-am spus ce avem nevoie, ne-a spus prețul. Capcun crab, capcun crab. Leo Zagana ne Nâng Simon. Nâng Simon. Ok, capcun crab. Sadikra. Bye bye. Undeva aici la o stradă la stânga, am mers înainte. Oh, ba nu, drept înainte. Drept înainte și apoi facem stânga, așa era parcă. Asigurăm, bine. Eu așa țin minte că am mers pe aici drept înainte și apoi am făcut stânga undeva. Ia, uite că se vede intersecția. 300 de metri facem la stânga. Și am ajuns ca noi. Am ajuns să cumpărăm cafea cu portocale. Sadikra. Sadikra. Oh. Wrong tao. Koto crab. Mơ or Mehan. Mehan. อ๋อไม่เป็นไรค่ะ Ok. Wani mi Gafeกับส้ม อ๋อโอเคกาแฟส้มหรือจะเป็นมะม่วง Oh, มีมะม่วง me kun อยากลองอะไรคะวันนี้ คุณผมลืมคำในโทรศัพท์ของคุณ อ๋อเมื่อวาน มี มี กาแฟ กาแฟที่เราเมื่อวานส้มกาแฟ กาแฟส้ม ได้ค่ะ ขอบคุณครับ เอาดีไปคุณลองเอากาแฟ Și acum vedem cum se face cafeaua cu portocale. De fapt e o cafea cu smoothie de portocale. Și sper că nu ne pune alcool, ci e un sirop bun, că trebuie să și conducem. Hom, aroe.
Ba, dacă ați putea simți mirosul, ce bine miroase. Deja îmi plouă în gură. Mai filmăm un pic cum îmi face bunătatea de băuturică. Ca să nu se rușineze foarte tare. Oprim. Nampâng. Nampângใช่ไหม มะนาว มะนาว oh, ok. Sărut de mănau. Asta trebuie să fie super bună. Tot amestecul ăsta. O lăsăm pe tanti să facă acolo amestecul. Și revenim cu băuturica când e gata. Băuturica e aproape gata. Ce drăguț. Soy mă? Conchi tua, aroi magmac. O chestie care îmi place mie aici în Thailanda, dacă vedeți, tot timpul când îți cumperi o băuturică, primești o punguliță. Au și niște pungi și mai simpatice, care e efectiv un fel de inel în jurul paharului și, bineînțeles, cele două mânere, ca să poți duce paharul. Dar ideea e că primești pungă, ca să poți merge cu ele, cu băuturile, să poți conduce, să le poți pune undeva. Uite, noi, de exemplu, punem aici la scooter, vezi? Agățăm frumos, bineînțeles, nu agățăm acum, că vreau să și gustăm. Dar asta e ideea, primești pungi și asta e o chestie pe care și România ar putea o învăța lejer să facă în comerț. Hai să gustăm. Bun, gustăm, să vedem cât de bună e asta. Oh! Aroi! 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 Cop cu un crab! Cop cu un crab! Cop cu un crab! O vedem pe tanti cum se bucură. Foarte, foarte interesant gustul. Foarte interesant. Un gust bogat de portocală și de citrice și pe lângă gustul ăla de citrice te lovește aroma de cafea. E super interesant. Super interesant. Wow, ok. Continuăm drumul spre spălătorie. Trebuie să ridicăm hainele de acolo. Avem traseul făcut. Nu o să mai mergem pe șoseaua națională acum. Ne-am învățat lecția. Pornim și mergem spre spălătorie. Uhu! Pornesc pe scooter, zâmbesc larg, prins și-on cuvântul cald în barbă. Casca-mi sună ușor, e drumul lin și toate străzile mă cheamă din plin. Merg spre Canom, fix acolo, cu soarele lipit de ghidon și palme. N-am mai băut așa ceva vreodată și azi vreau gustul ăsta în cafea. Se deschide ziua, mă simt ușor, o portocală și un pic de noroc. Mai dau un tur, mai râd în barbă, știu că-i ziua mea, se vede pe față. Cafea cu portocale, cafea cu portocale, la Canom mă strigă și inima-mi sare tare. Cafea cu
Ce mare soare! Ce mare soare! Oh, cred că știu strada unde ajungem. Oh, mugă. Aici trebuie să fie intersecție și eu să mă duc la dreapta. Da, mă, știu exact unde suntem. Și apoi intru pe o stradă mai mare și iarăși mergem la dreapta. Cred, dacă bine mi-am închis. Sau numai asta e la dreapta, că e prima intrare de pe bulevardul principal. Știu unde suntem, mă. Bă, eu cunosc Sișonul, cunosc Sișonul, mă. Da, am făcut dreapta și pe aceea stânga, scuze. Stânga o să facem noi. Și apoi dreapta. Dar știu unde suntem, mă. Aia, da, trecem pe lângă pompieri. I got this. Fuck, I know Sișor. Acum și eu ca și Neo din Matrix, I know Kung Fu. I know Sișor. Am ajuns la spălătorie. Am luat hăinuțele. Mergem la tanti cu smutiurile. Să luăm și de acolo 2 smutiuri bune. Să-mi avizat deja. Suntem aici. Bun, ăsta e standul cu fructele, cu bunătățile. Și este saparot, avocado, macatet, angun, ăsta nu știu cum se zice, este ceva melon și apân, mamuang, bluai și ceva citrice. Și tangmo. Cam din astea face tanti. Și începe să ne pregătească și nouă 2 pahare pentru 2 pahare de mamuang pan, super delicios. Am luat bunătățile și pornim spre căsuță. Am ajuns acasă. Sper că v-a plăcut tura asta. See you next time.